Salutare! Celebrăm 20 de ani de la deschiderea celui mai mare magazin de covoare din Chișinău. Cu această ocazie oferim 20% reducere la toate colecțiile anterioare. Și asta nu e tot. Pentru că suntem în luna lui Mărțișor, avem o surpriză specială. În timp ce explorați gama noastră variată de covoare, cei mici sunt invitați să-și pună imaginația la treabă împreună cu experții noștri în creația mărțișoarelor. Pentru micii artiști avem pregătită o reducere suplimentară de 20%. Vă așteptăm cu drag și cu reduceri de până la 40%. Numai pe 2 și 3 martie, pe strada Calea Ieșilor 10B.